Mașină nouă, cu 4000 de kilometri, de 6-7 luni de zile, dragilor. E bine, astăzi vreau să vă prezint acest Golf 8.5, este modelul Live. Vine cu motorizarea 1.5 TSI, plug-in hybrid, cu un motor ce dezvoltă 204 cai putere și are o autonomie pe electric de 132 de kilometri. E bine, pe partea din față avem farurile full LED cu Daylight LED, Distronic Plus, cum se poate observa, senzor de parcare, jantele din aliaj bicolore, Diamond Cut, R17, avem și roți suplimentare de iarnă, tot noi nouțe, parbriz cu senzor ploaie, lumini, cameră, tot semne de circulație. Pe partea din spate avem triplele cu LED, senzor de parcare, cameră mers înapoi, portbagaj destul de încăpător pentru un Golf, cablu de încărcare, avem geamuri fumurii, confort acces, lumini ambientale, mânere, blind spot assist în oglinzi, avertizare unghi mort, 4 geamuri electrice, oglinzi rabatabile electric, tapiserie cu textil, volanul multifuncțional cu padele, încălzit, faruri automate, instrumentarul de bord complet digital, sistemul de infotainment cu Android Auto, Apple CarPlay, tubul climatronic cu încălzire pe scaune, avem moduri de condus, EcoSport, Sport individual, sistemul hibrid, avem line assist, avertizare, viteză, senzor oboseală, front assist, travel assist, pilot automat adaptiv, cruise control, side assist, are ceva dotări. ...4302 km. Am mai spus, mașina beneficiază de garanție încă 4 ani jumătate, 5 ani a avut. Prima revizie gratuită, la 1 an de zile. Frână de mână electrică cu autohold, sistem start-stop, Let's Go. Pe partea din spate, bancheta cu cotieră, cu prindere ISOFIX, avem climă și în spate, port USB-uri, mufe tip C-uri, două prize de încărcare, fast charger și una normală. Cea rapidă încarcă în 15 minute. Ei bine, dacă sunteți interesați de această mașină, o puteți achiziționa la prețul de 26.990 de euro. Mașina a costat acum 6 luni de zile 33.000 de euro. Deci are un discount substanțial, da? O puteți achiziționa cash sau prin finanțare, prin credit auto. Cum am spus, mașina dispune de 4 ani, încă 4 ani jumătate de garanție, cu prima revizie gratuită la reprezentanță. Pentru mai multe detalii, specificații, ascultați site-ul nostru galeautomobile.ro sau vă așteptăm la parcul nostru din Iași.